Cuvânt din cuvânt. Atunci unii din cărturari și din farisei au luat cuvântul și i-au zis: Învățătorule, am vrea să vedem un semn de la tine. Drept răspuns, el le-a zis: Un neam viclean și prea curvar cere un semn, dar nu îi se va da alt semn decât semnul prorocului Iona. Căci după cum Iona a stat 3 zile și 3 nopți în pântecele chitului, tot așa și fiul omului va sta 3 zile și 3 nopți în inima pământului. Bărbații din Ninive se vor scula alături de neamul acesta în ziua judecății și îl vor osândi pentru că ei s-au pocăit la propovăduirea lui Iona. Și iată că aici este unul mai mare decât Iona. Împărăteasa de la miază zi se va scula alături de neamul acesta în ziua judecății și îl va osândi pentru că ea a venit de la marginile pământului ca să audă înțelepciunea lui Solomon. Și iată că aici este unul mai mare decât Solomon. Duhul necurat, când a ieșit dintr-un om, umblă prin locuri fără apă căutând odihna și nu o găsește. Atunci zice: mă voi întoarce în casa mea de unde am ieșit. Și când vine în ea, o găsește goală, măturată și împodobită. Atunci se duce și ia cu el alte 7 duhuri mai rele decât el, intră în casă, locuiesc acolo și starea din urma omului acestuia ajunge mai rea decât cea din tâi. Tocmai așa se va întâmpla și cu acest neam viclean. Pe când vorbea încă Iisus noroadelor, iată că mama și frații lui stăteau afară și căutau să vorbească cu el. Atunci cineva i-a zis: iată, mama ta și frații tăi stau afară și caută să vorbească cu tine. Dar Iisus a răspuns celui ce i-a adusese știrea aceasta: cine este mama mea și care sunt frații mei? Apoi și-a întins mâna spre ucenicii săi și a zis: iată mama mea și frații mei, căci oricine face voia tatălui meu care este în ceruri, acela îmi este frate, soră și mamă. Amin. Vă rog să luați loc. Cu această duminică ne vom opri din călătoria noastră prin Evanghelia după Matei pentru o perioadă. Și nu este un lucru forțat, ci este un lucru natural. Vom vedea, narațiunea lui Matei ajunge un punct culminant la sfârșitul acestui capitol. Și vrem și noi să prindem ceea ce Matei vrea să transmită prin această evanghelie și în speță prin acest capitol și acest sfârșit de capitol. Aș vrea să încercați să vă imaginați 3 situații, una foarte des întâlnită și 2 ipotetice. Când mergeți la un magazin, vă uitați la termenul de valabilitate, nu? Eu mă uit la termen de valabilitate și vreau să iau produsul având un termen cât mai îndepărtat, în așa fel încât să-l consum când o să am eu chef. Imaginați-vă un magazin în care toate produsele au indicația a se consuma numai astăzi. Și imaginați-vă un magazin în care nu aveți certitudinea că produsul cu indicația a se consuma numai astăzi îl veți mai găsi pe raft și mâine. Nu vorbesc de efectiv de același produs. Evanghelia este un produs de consumat. Iertați-mi sau nu considerați imaginea aceasta vulgară. Cu cine mă asemăn atunci când mă raportez la Evanghelie? Cu cel care ia Evanghelia și, știind frigiderul plin, se gândește că o va consuma undeva, cândva, când va fi potrivit? Sau mă asemăn cu cineva care
mânat de nevoie, mânat de sete, de conștiența faptului că este pentru mine, o iau și o consum atunci când pot pune mâna pe ea. Am anticipat cumva gândurile pe care vreau să vi le transmit din acest pasaj. Matei, ca unul din cei care era dintre ucenicii Domnului, își organizează Evanghelia nu neapărat cronologic, așa cum am auzit, dar este plin de logică și de înțelepciune modul în care mesajul lui, istoria lucrării Domnului Iisus este așezată pe paginile acestei Evanghelii. Odată cu capitolul 12, istoria, narațiunea, ajunge la un punct culminant. Este foarte interesant modul în care Matei își aranjează narațiunea. Vedem cum ne este prezentat și cum ne este justificată credința în Mesia prin prezentarea genealogiei lui, prin prezentarea lucrării lui Ioan, prin începutul lucrării Domnului Iisus, în care Domnul Iisus începe să propovăduiască Evanghelia Împărăției, chemând la pocăință. Vedem lucrările Domnului Iisus prin minunile pe care El le face și Matei ajunge în capitolele acestea, începând cu 10, 11, 12, să-L prezinte pe Domnul Iisus ca făcând niște afirmații cu adevărat revoluționare și nemai întâlnite. Vedem în capitolul 10, de la versetul 32 până la 39, haideți să le citim, 10, 32 la 39, de aceea, pe oricine, spune Domnul Iisus, mă va mărturisi înaintea oamenilor, îl voi mărturisi și eu înaintea Tatălui meu care este în ceruri. Dar de oricine se va lepăda de mine înaintea oamenilor, mă voi lepăda și eu înaintea Tatălui meu care este în ceruri. Să nu credeți că am venit să aduc pacea pe pământ. N-am venit să aduc pacea, ci sabia. Căci am venit să despart pe fiu de tatăl, pe fiică de mamă sa și pe noră de soacră sa. Și omul va avea de vrăjmași chiar pe cei din casa lui. Cine iubește pe tată ori pe mamă mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. 38. Cine nu-și ia crucea lui și nu vine după mine, nu este vrednic de mine. Cine își va păstra viața, o va pierde și cine își va pierde viața pentru mine, o va câștiga. Wow! Noi suntem obișnuiți cu aceste cuvinte, dar așezați-vă în postura celor de atunci care le ascultau. Dar cine ești tu de ai un asemenea mesaj? De ne spui asemeni lucruri cu privire la tine? În capitolul 11, 20, 27, 28 și 29. Veniți la mine, toți cei trudiți și împovorați, și eu vă voi da odihnă. Luați jugul meu asupra voastră și învățați de la mine, căci eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi odihnă pentru sufletele voastre. Căci jugul meu este bun și sarcina mea este ușoară. 12, 6, 6 și 8. Dar eu vă spun că aici este unul mai mare decât templu, căci Fiul omului este Domn și al sabatului. 12, 15 și de la 15 la 21. Dar Iisus, ca unul care știa lucrul acesta, a plecat de acolo, după el au mers multe noroade, el a tămăduit pe toți bolnavii, le-a poruncit cu tonul din adinsul ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul Isaia. Iată robul meu pe care l-am ales, prea iubitul meu în care sufletul meu își găsește plăcerea, voi pune Duhul meu peste el și va vesti neamurilor judecata.
Nu va frânge o trestie frântă 20 și nici nu va stinge un fitil care fumegă până va face să biruie judecata și neamurile vor nădăjdui în numele Lui. 12:30. Cine nu este cu mine este împotriva mea și cine nu strânge cu mine risipește. Vă dați seama ce impact și ce reacție au stârnit cuvintele și vedem. Ce reacții au stârnit cuvintele acestea în cei care îl ascultau. Iarăși spun, nu le luați ca așa cum le luăm de obicei, ca cei care știm Evanghelia, știm, suntem deasupra, între ghilimele, planului lui Dumnezeu, ci puneți-vă în postura celor de atunci. Cuvintele acestea sunt neobișnuite, sunt revoluționare, sunt revoltătoare pentru unii. Am văzut reacția fariseilor care au ieșit afară și s-au sfătuit cum să-l omoare. Oamenii aceia nu aveau de a face cu un proroc, așa cum mai venise în fața poporului Israel. Oamenii aceia erau puși în postura de a lua niște hotărâri cu totul și cu totul deosebite și neobișnuite. Oamenii aceia trebuiau să se raporteze la Iisus, cel care era în mijlocul lor, într-un mod în care pentru mintea formată după lege și după învățăturile pe care fariseii, saducheii, învățătorii legii le dădeau, era nevoie să ieși din tipar, era nevoie să te lași călăuzit de Duhul lui Dumnezeu. Afirmațiile despre sine și despre relația cu Dumnezeu, Tatăl, îl scot din posibilitatea ca să dai răspunsuri evazive. O fi Ilie, o fi un proroc, o fi Ioan înviat, oare cine o fi? Și numai Duhul lui Dumnezeu a descoperit celor cărora a găsit cu cale că El era Hristosul, Fiul Dumnezeului Celui Preanalt. Nu era posibilă o altă variantă. Beneficiarii propovăduirii Evangheliei, a minunilor felurite, a învățăturii deosebite, El nu ne învață așa cum ne învață învățătorii noștri. Trebuie să ia o decizie asupra atitudinii pe care trebuie să o adopte față de Cel care făcea asemenea afirmații despre sine și despre relația lui cu Tatăl. Și vedem, am văzut, Ioan își trimite ucenicii să-l întrebe, tu ești sau să așteptăm pe altul? Ucenicii lui, dacă citim în Evangheliile sinoptice, vedem trimiterea celor 70 este cumva cuplată cu trimiterea celor 12. Și cei 70 și câți ori mai fi fost, ajung în postura de a face ce? Poftim? Nu, vor să-l părăsească. Vorbirea asta este prea de tot. Nu putem suporta așa ceva, nu putem înțelege, decât să fim nevoiți să luăm piatra, mai bine plecăm de lângă tine. Fariseii, saducheii se exprimă în variate moduri. Și vedem aici pe cărturari și din farisei, care vin la Domnul Iisus și, într-un mod,
viclean, deși Matei nu scoate în evidență lucrul acesta, dar prin reacția Domnului Iisus, care cunoștea inima, și el scoate în evidență lucrul acesta, spune: Doamne, vrem un semn de la Tine. Învățătorule, am vrea să vedem un semn de la Tine. Și vedem aici disponibilitatea limitată în timp și mijloace a Evangheliei. Poate în prima fază nu sunteți de acord cu asta. Dar întreaga Scriptură ne prezintă aspectul acesta a oricărei veste bună. Căutați pe Domnul câtă vreme se poate găsi. Chemați-L câtă vreme este aproape. Pentru că vine un timp când nu mai poate fi găsit. Când nu mai este aproape. Când bați și nu-ți mai răspunde nimeni. Vestea bună a prezenței lui Mesia în mijlocul lor, acceptarea lui ca atare și ascultarea, urmarea lui, pocăința și luarea crucii, așa cum am citit în 10:38, dedicarea față de el, luarea jugului, 10:39, este limitată potrivit mesajului acestui text. Nu vi se va mai da alt semn. Nu e așa că avem câteodată imaginea distorsionată din punct de vedere personal a unui Dumnezeu care ne spune că stă toată ziua cu mâinile întinse către un popor răzvrătit, dar nu ne vine să credem că vine o zi când lucrurile pe care le-ai avut la îndemână, pe care le-ai putut apuca, nu mai pot fi luate. Începând cu aceste evenimente, cursul narațiunii se schimbă. Nu vi se va da alt semn. Oare era greu lui Dumnezeu să dea semne? Și am văzut în judecători care răspunde necredinței lui Gedeon, răspunde oamenilor, altora care nu vor semne, le dă semne. Găsim lucrul acesta. Ca să salvezi un popor, nu vi se va da alt semn. Pentru că ați avut destule. Și ele încă sunt, eu sunt în mijlocul vostru, nu vi se va da alt semn. Și începând cu capitolul 13, dacă vreți să deschidem în 13, Domnul Iisus, în aceeași zi, în versetul 1, Iisus a ieșit din casă și ședea lângă mare și spune pilda semănătorului. Și ucenicii au o dilemă. În 13:10, ucenicii s-au apropiat de el și i-au zis: de ce le vorbești în pilde? Nu se mai întâmplase lucrul acesta până atunci. Fusese predica de pe munte, erau uimiți de învățătura lui, îl urmau. Doamne, ce s-a întâmplat? De ce le vorbești în pilde? Erau oamenii care au umblat cu el și au sesizat schimbarea. Iisus le-a zis: pentru că vouă v-a fost dat să cunoașteți tainele împărăției, iar lor nu le-a fost dat. Căci celui ce are, i se va da și va avea de prisos, iar de la cel ce n-are, se va lua chiar și ce are. De aceea le vorbesc în pilde, pentru că ei, măcar că văd, nu văd, și măcar că aud, nu aud, nici nu înțeleg. Și cu privire la ei se împlinește prorocia lui Isaia, care zice: veți auzi cu urechile voastre și nu veți înțelege, veți privi cu ochii voștri și nu veți vedea, și nu Dumnezeu este de vină, ci inima acestui popor s-a împietrit, au ajuns tari de urechi și au închis ochii ca nu cumva să vadă,
cu ochii, să audă cu urechile, să înțeleagă cu inima, să se întoarcă la Dumnezeu și să-i vindec. Ei și-au închis ochii și urechile și inima. Ajungem la momentul acesta îngrozitor din punct de vedere spiritual pentru poporul evreu. Și vine timpul când Dumnezeu își îngrădește și limitează disponibilitatea. Nu îi se va da alt semn. Este proclamată judecata în versetul 41-42. Bărbații din Ninive se vor scula alături de neamul acesta în ziua judecății și îl vor osândi. Împărăteasa de la miază zi se va scula alături de neamul acesta în ziua judecății și îl vor osândi. În 45, tocmai așa se va întâmpla și cu acest neam viclean, așa cum prezintă prin imaginea Duhului care revine împreună cu alte 7 duhuri mai rele. Atitudinea de respingere a poporului. Oamenii vin și întreabă, oare nu este posibil să fie acesta fiul lui David? Evident că noțiunea fiului David era destul de restrictivă și Domnul Iisus trebuie să o corecteze ulterior în discuția cu fariseii. Dar era un pas, ceva este deosebit, nu cumva acesta este fiul lui David. Și liderii, ce uriașă responsabilitate. Nu știți ce vorbiți. El scoate demonii cu domnul dracilor. Și iau asupra lor și asupra celor în fruntea căruia Dumnezeu i-a așezat pedeapsa păcatului de neiertat. Acuzației că Mesia, că Fiul lui Dumnezeu, care primise Duhul Sfânt peste El ca să facă ceea ce făcea, ca să vestească neamurilor judecata, este acuzat că lucrează cu domnul dracilor. Și lucrul acesta nu este dat de altceva decât de starea inimii lor. Nu era vorba că au ajuns din punct de vedere rațional la concluzia aceasta, ci Domnul Iisus ne prezintă aici faptul că inima lor era problema. O neam viclean și necredincios. Neam viclean și prea curvar. Ce vorbe grele! Voi sunteți răi, pentru că sunteți răi, faceți asta. Pui de năpârcă, cel care le știa inima, le prezintă starea inimii lor și aceasta, în loc să-i trezească, îi împietrește și mai mult. Și Domnul le prezintă și starea interioară, starea în care i-a dus ascultarea superficială și firească de legea și de legile pe care ei și le-au pus și le-au împodobit ca să ajungă la o sfințenie care să-i facă să se bată cu pumnul în piept și să zică nu sunt ca ceilalți, nu sunt ca celelalte popoare, eu fac, eu dreg. Și fariseul care se urcă la templu este un reprezentant al acestei atitudini. Dar ei erau
erau măturați și împodobiți, dar erau goi. Ce situație tristă! Și lucrul acesta, anticipând cumva aplicația, ni se poate întâmpla și nouă. Să fim foarte mândri de faptul că suntem măturați și împodobiți, dar legea lui Dumnezeu nu și-a făcut decât parțial lucrarea în noi și nu vrem să ne umplem, ci vrem să rămânem goi, ca să avem noi loc pe tronul vieții noastre. Inima lor nu se putea deschide înaintea lui Mesia. Și în atare situație urma o stare și mai rea. Atunci când alergăm și construim propria noastră neprihănire, și refuzăm să ne umplem cu cel care trebuie să ne umple viața, refuzăm să-L primim ca Domn în viețile noastre, atunci nu există alternativă. Ne înșelăm doar. Ne înșelăm că suntem. Era o vorbă a cuiva, nu mi-aduc aminte a cui. Frumoși, pudrați și morți. Pregătiți de meseriașii de la pompele funebre. Pentru că atunci când nu-L ai pe El ca Domn în viața ta, nu mai contează cât de frumos te vezi, cât de măturat ești, cât de împodobit ești. Pentru că nu există alternativă, dragii mei. Ne imaginăm că dacă noi ne dirijăm viețile și le dirijăm bine și frumos, cu o amestecătură de lege și de rânduială, lucrurile sunt în mâna noastră și sunt sub control. Și mai grav, ne înșelăm că suntem în voia lui Dumnezeu, dar dacă El nu este Domn în viața noastră, vine momentul când vom fi umpluți. Vrem, nu vrem, și starea noastră va fi mai rea decât cea dintâi. Evident, asta s-a întâmplat. Când vedem că Domnul Iisus spune tocmai așa se va întâmpla și cu acest neam viclean, uitându-ne nu peste mult timp, vedem că au răstignit pe Domnul Slavei, s-au lepădat de cel prea înalt. Noi nu avem alt împărat decât pe Cezarul. Necredincioșia duce la necredincioșie, împietrirea inimii duce la o împietrire și mai mare. Dragii mei, dacă vrem să vorbim cu Domnul Iisus, dacă vrem să-L ascultăm, nu trebuie să stăm afară și să așteptăm să vină El la noi. Vedem aici imaginea aceasta a mamei fraților Domnului Iisus, care stăteau afară și căutau să vorbească cu El. Atunci cineva i-a zis, iată, mama ta și frații tăi stau afară și caută să vorbească cu tine. Domnul Iisus nu dă răspunsul care îl dă, arătându-și cumva neglijența sau disprețul față de rudele Lui, ci profită de această situație pentru a scoate în evidență relația pe care o putem avea cu El și la care suntem chemați. Erau ei chemați și suntem și noi chemați.
Căci oricine face voia Tatălui meu care este în ceruri, acela îmi este frate, soră și mamă. Care era voia Tatălui care era în ceruri pentru ei atunci? Era să păzească cu strășnicie sabatul, să nu cumva să se facă vreun bine? Era acela de a fi plin de aversiune și de ură față de sfințenia lui Dumnezeu coborâtă prin Domnul Iisus în mijlocul lor și care îi stârnea și îi făcea să fiarbă, pentru că vedeau că este altfel decât își imaginau ei sau cu atât mai mult decât erau ei. Dacă vrei să vorbești cu Domnul Iisus, dacă vrei să-i afli voia Tatălui care este în ceruri, Domnul Iisus nu-i cheamă la voia Lui, deși voia Lui era voia Tatălui, dar își întărește mesianitatea, își întărește divinitatea, trimițându-i la voia Tatălui care este în ceruri. Și erau chemați ca să intre, să dea acoperișul la o parte și să vină acolo unde este El. De foarte multe ori, noi așteptăm ca El să vină la noi. Și El o face. A făcut-o de atâtea ori. Dar suntem chemați atunci când vrem să-i vorbim, să mergem noi la El. Noi să-L căutăm, noi să-i căutăm prezența și învățătura. Dumnezeu să ne dea înțelepciune în această privință. Aș vrea să înșir câteva puncte aplicative. Aș vrea să ne punem o întrebare. Suntem noi, sunt eu o casă locuită sau sunt doar curat, împodobit și gol? S-ar putea să vi se pară nepotrivită din perspectiva poziției noastre ca și creștini. Dar în ce măsură Domnul este Domn? În fiecare aspect al vieții noastre. În ce măsură centru de comandă al gândurilor mele, al atitudinilor mele, este ocupat de El? Sau avem doar o formă de evlavie, îi tăgăduim puterea, nu putem fi vicleni și necredincioși? În atât de multe aspecte putem fi necredincioși. Atunci când Scriptura ne spune, cum poți să spui că îl iubești pe Dumnezeu când nu îl iubești pe fratele tău pe care îl vezi? Și nu trăiesc în această realitate. Este necredință. Și exemplele pot fi multe, multe și nenumărate. De cine sunt locuit? Pe cine mereu și mereu verific să fie în ființa mea? Să-i chem prezența, să-i verific prezența, să fie vizibilă prezența în viața mea. Dacă nu ai primit Evanghelia încă, dacă nu ai o siguranță a iertării păcatelor, fă voia Tatălui care este în ceruri. Voia Tatălui este sfințirea noastră, este mântuirea noastră. Și crede Evanghelia și pe Cel care a adus-o, pe Domnul Iisus. E atât de simplă Evanghelia. Dacă citești Corinteni, 1 Corinteni 15, vă fac cunoscut, fraților, Evanghelia pe care ați primit-o și în care ați crezut. Și ea se referă la Domnul Iisus și lucrarea Lui în ceea ce privește iertarea păcatelor noastre, nașterea noastră din nou,
Faptul că s-a înălțat, așa cum ne-am bucurat sâmbătă la rugăciune, și s-a dus să ne pregătească un loc. Și trăirea în credincioșie și în curăția gândurilor, în aceste adevăruri. Mâine nu este al nostru. Dacă credem că oricând vom putea lua de pe raft o evanghelie cu termen nelimitat de valabilitate, ne înșelăm. Ieri, lumea culturală din România a sărbătorit ceva, știți ce, nu? Poftim? Moartea lui Mihai Eminescu. În ziua de 15 iunie, la ora 4 dimineața 1889, într-un spital din București, de pe strada Plantelor, un spital de boli mentale al doctorului Șuțu, după ce cere un pahar cu lapte, se spune că ultimele cuvinte ale lui au fost: sunt năruit. Și în buzunarul halatului într-un carnețel era și ultima poezie scrisă cu probabil o oră înainte. Stelele în cer se cheamă. Și care se încheie cu versurile: nu e păcat ca să se lepede clipa cea repede ce ni s-a dat? O clipă poate fi repede sau poate fi mai înceată, e doar o clipă, dar e repede. Și în ceea ce privește Evanghelia, fiecare am avut o clipă. Sau poate o ai. Astăzi, dacă auzi glasul Domnului, primește-l. Dacă l-ai, lasă-l să se manifeste în viața ta și bucură-te de el. Și Dumnezeu să ne facă din aceea care ne bucurăm acum și ne vom bucura o veșnicie, ducându-ne mântuirea până la capăt. Amin.